Cred că este potrivit cuvântul scris de Apostolul Petru în 1 Epistola, capitolul 1, versetele 3 și 4. Binecuvântat să fie Dumnezeu Tatăl Domnul nostru Iisus Hristos. Și ascultați de ce. După îndurarea sa cea mare, ne-a născut din nou prin învierea lui Iisus Hristos. La o nădejde vie și la o moștenire nestricăcioasă și neîntinată și care nu se poate vesteji, păstrată în cerul pentru noi. Să ne dea bunul Dumnezeu harul să avem parte de cele scrise aici. Astăzi aș vrea să ne oprim la ceea ce scrie în Faptele Apostolilor, capitolul 4, și să facem ce s-a făcut aici. Versetul 33. Apostolii mărturiseau cu multă putere despre învierea Domnului Iisus și un mare har era peste toți. Oare conștientizăm noi în mod suficient ce a reprezentat pentru Maria, pentru ucenici și pentru cei de atunci învierea Domnului? Dar să știți că nici ei n-au conștientizat în mod suficient, chiar dacă s-au bucurat mult. Le-a spus Domnul dinainte că se vor bucura. Ce a însemnat învierea în universul întreg? Ce a însemnat în cer? Și ce înseamnă învierea pentru eternitate? Să știți că ucenicii predicau frecvent despre înviere și ăsta era un subiect foarte puternic. Era dovada cea mai tare. Știți când a vindecat Domnul un om, era sănătos și a zis că nu putea zice nimeni nimic, era între ei sănătosul. La fel când a apărut cel viu, n-a mai putut să existe vreo altă contestație. Mărit să fie Domnul. De fapt, ce este învierea? Singura religie care afirmă învierea adevărată, curată, a fost religia monoteistă, privind din Vechiul Testament și continuare prin revelația Domnului Iisus Hristos. Asta pentru că în cartea Deuteronom, Dumnezeu a spus următoarele cuvinte prin Moise. Citesc versetul 39. Învierea este dreptul unic al lui Dumnezeu. Asta îi atestă cel mai puternic dovada autorității divinității sale. Să știți dar că eu sunt Dumnezeu, că nu este alt Dumnezeu afară de mine. Și iată ce drept are acest Dumnezeu. Eu dau viață și eu mor, eu tămăduiesc, eu rănesc, nimeni nu poate scoate pe cineva din mâna mea. Ana cânta în cântarea ei, 1 Samuel 2:6, despre asta. Domnul omoară, Domnul învie, el și numai el. Pogoară în locuința morților și el scoate de acolo. Și evreii au știut asta. Dumnezeu este singura autoritate care poate să învie. De aceea când a trimis împăratul Siriei pe Naaman să fie vindecat de lepră, scrie în cartea 2 împărați, capitolul 5, versetul 7, împăratul a știut ce îi revine lui și ce poate și să facă Dumnezeu. Și scrie în 5:7, oare sunt eu Dumnezeu ca să omor și să înviez? Numai Dumnezeu poate asta. Mărit să fie numele lui. Apostolul Pavel spunea, Romani 4:17, și asta să o știm și să o afirmăm. Scrie aici despre Avram. După cum este scris, te-am rânduit să fii tatăl multor neamuri, el, adică tatăl este tatăl nostru înaintea lui Dumnezeu, în care a crezut, și acum scrie despre Dumnezeu, care înviază morții, și ascultați, care cheamă lucrurile care nu sunt ca și cum ar fi. Cei care afirmă evoluția cred că toate s-au format din ceva mic. Dumnezeu face totul din nimic.
le cheamă și sunt prezente. Oamenii au nevoie de o monstră. Vor să multiplice, pentru a clona le trebuie ceva. Lui Dumnezeu nu-i trebuie nimic. Numai cuvântul autorității sale. Învierea este comparată cu creația. Dumnezeu le-a făcut pe toate din nimic. Și când totul se descompune și nu mai rămâne nici un praf dintr-un oșcior a unui mort, Dumnezeu îl reface integral, tânăr, cum îi place. Aceasta e puterea lui Dumnezeu. Asta e dovada că noi credem în Dumnezeu, că își credem în înviere. Saducheii, bieții, nu credeau. Și știți ce a zis Domnul de ce nu credeau? Nu-i cunoșteau puterea. Că a învia e nevoie de putere. Și grecii, mari filozofi, scrie în Fapte 17, când l-au auzit pe Pavel că vorbește de înviere, asta e ceva ciudat. Că diferite mitologii aveau ei cu altă lume și cu reîncarnări, cum e la hinduși. Dar înviere pură, ceva autentic, asta numai Dumnezeu poate, slăvit să fie numele Lui. Și repet, asta e dovada că noi credem fără îndoială că nu ne îndoim de înviere. Să credem așa cum a crezut Marta când Domnul a întrebat-o, scrie în Ioan capitolul 11, citesc versetul 23, fratele tău va învia. Știu, a răspuns Marta, că va învia la înviere în ziua de apoi. Foarte clar, știu. Mărit să fie Domnul. Aș vrea să vedem că învierea Domnului Iisus Hristos, cum vă spuneam, a avut un răsunet, un ecou care nu se va stinge niciodată. În primul rând, Domnul prin înviere și-a dovedit dumnezeirea și autoritatea, scrie în Fapte, capitolul 2, versetul 24, s-a dovedit că este sfânt, s-a dovedit tot. Dar Dumnezeu l-a înviat deslegându-i legăturile morții, pentru că era cu neputință să fie ținut de ea. Numai pentru cei ce păcătuiesc are moartea drept să-i țină. Și asta până la o vreme. Dar Domnul a fost arestat și când s-a ajuns să se verifice hârtiile, documentele, a zis, n-avem autoritate să-l păstrăm. N-avea moartea niciun drept. Și scrie și în Roman, capitolul 1, versetul 4, este un verset greu aici, pe care noi oamenii nu știu cât îl conștientizăm, dar să știți că lumea spirituală, cum au zis duhurile acelea, au zis pe Iisus, îl știm. Fapte 1 cu 4. În ce privește Duhul Sfințenii dovedit cu putere că este Fiul lui Dumnezeu, cum? Prin învierea morților, adică pe Iisus Hristos, Domnul nostru. S-a dovedit cu putere că legea lui Dumnezeu, Sfințenia lui Dumnezeu, autoritatea, toate au fost satisfăcute și moartea n-avea nicio autoritate asupra Lui. Apoi, ceva iarăși foarte important pentru noi. Învierea a dovedit autoritatea Domnului peste toate spiritele care există în frunte cu Satan. Spune în Efeseni, capitolul 1, de aceea să știm cine este Domnul nostru. Efeseni 1, versetul 19, aici vorbește de nemărginita mărimea puterii sale după lucrarea puterii tăriei Lui, pe care a desfășurat un Hristos, prin faptul că L-a înviat din morți, și nu doar că L-a pus la sânul Tatălui, acolo de unde a venit, L-a pus să șadă la dreapta în locurile cerești, mai pe sus de orice domnie, de orice stăpânire, de orice putere, de orice dregătorie, de orice nume care se poate numi, nu numai în veacul acesta, ci în cel viitor. De aceea, după înviere, Domnul a spus, toată puterea mi s-a dat în cer și pe pământ, mărit să fie Domnul. Citeam despre un misionar că trecea printr-o pădure și l-a atacat un hoț și i-a spus să dea bani sau ce avea. Și fratele a zăbovit și hoțul a zis, auzi, dacă nu execuți, eu numai un sunet scot și vin alții în ajutorul meu, să nu crezi că ne comparăm puterile. Și fratele a zis, auzi, eu nici măcar un sunet nu trebuie să scot, căci Hristos, Domnul știe că sunt aici și îngerii Lui mă însoțesc.
că Domnul are putere peste tot. Este scris în istoria creștină despre John Wesley, a călătorit foarte mult. Mergea odată călare și au povestit unii care au vrut să-l atace, că a avut împotrivitor, că s-a făcut o reformă mare în Anglia prin el. Și a zis, cine l-a însoțit din armata regală pe Wesley? A zis, cum? Alături de el tot pe cal era un îmbrăcat militar. Și a zis, măi, n-am știut că îngerii au și cai. Că au și haine militare. Orice putere din univers este supusă Domnului Iisus Hristos. Asta după înviere. Și apoi, ce-i mai frumos, asta ne privește direct pe noi. Scrie în Romani, capitolul 14, și vă rog, citiți aceste versete de suflet. Versetul 9. Căci Hristos pentru aceasta a murit și a înviat, nu doar să-și ocupe locul în divinitate, să-și preia autoritatea peste toate duhurile, ca să aibă stăpânire peste cei morți și peste cei vii. Adică suntem proprietatea Lui, vii sau morți. Sfinții din toate generațiile sunt ai Domnului. Ne-am unit cu El și El păstrează această relație binecuvântată. De-aia spune și în Apocalipsa când zice lui Ioan, eu țin cheile morții și a locuinței morților. Toți sunt ai Domnului. Cei care au murit sunt biserica biruitoare. Cei care încă suntem aici suntem biserica luptătoare. Dar toată biserica este a Domnului, a Lui să fie slava în veci. Amin. Aș vrea să privim acum în Scripturi, după ce am văzut cât de măreață a fost lucrarea învierii, la beneficiile acestei învieri pentru noi. Sunt drepturi care le avem, haruri care ni s-au dat de sus. Știți că atunci când a căzut omul în păcat, Dumnezeu a făcut o făgăduință primilor oameni, că sămânța va zdrobi capul șarpelui și de atunci s-a adăugat făgăduințe date lui Avram, lui David, că va ridica un fiu pe tron, prin toți prorocii făgăduințe. E plină Biblia asta de făgăduințe. Și în Faptele Apostolilor scrie în capitolul 13, au predicat, cum vă spuneam, despre înviere foarte mult. Scrie în versetul 30, hai citim de la 30. Dar Dumnezeu l-a înviat din morți și El s-a arătat timp de mai multe zile celor ce suiseră cu El din Galileea la Ierusalim și care acum sunt martori Lui înaintea norodului. Și noi vă aducem vestea bună, că făgăduința făcută părinților noștri, Dumnezeu a împlinit-o. Pentru noi, copiilor, înviind pe Iisus, după cum este scris în psalmul al doilea, Tu ești fiul meu, astăzi te-am născut. Interesant că psalmul al doilea cu nașterea asta nu se referă la nașterea din Fecioara Maria, ci din înviere. De aceea zice în Apocalipsa 12 că fiul a fost răpit la tronul de domnie. Știți la câte zile era dus la templu? Era o ducere la 8 zile și apoi la 40. Și Domnul de la 40 de zile de la înviere, ca să se împlinească tot ce s-a spus și prin lege, a fost luat sus. Mărit să fie Domnul. Toate făgăduințele lui Dumnezeu sunt împlinite prin Domnul Iisus Hristos. Cum spune și la 2 Corinteni, capitolul 1, citim versetul 20, în adevăr, făgăduințele lui Dumnezeu, oricâte ar fi ele, interesant, oricâte ar fi ele, toate în El sunt da. De aceea și aminul pe care îl spunem noi prin El este spre slava lui Dumnezeu. Ce făgăduințe? Voi aminti doar așa câteva haruri, cum vă spuneam, ce le avem noi de la înviere. Deschideți, vă rog, la Romani 4. Cea mai mare problemă a noastră omenirii era păcatul. Știți că sunt pilde că unul datora 10.000 de galbeni, altul 50, altul 500, că noi am fost vânduți, rob păcatului. Și scrie în Romani 4 de la versetul 24, ce este scris și pentru noi, cărora de asemenea ne va fi socotită nouă,
neprihănire, celor ce credem în Cel ce a înviat din morți pe Iisus Hristos, Domnul nostru, care a fost dat din pricina fără de legilor noastre și a înviat din pricină că am fost socotiți neprihăniți. Asta e ceva foarte interesant, dacă înțelegeți. Domnul n-a înviat numai pentru că a fost El neprihănit, ci și pentru că a obținut dreptul de a fi noi iertați, justificați, a plătit pentru noi. Îi mulțumim pentru aceasta. Învierea Lui este dovada că s-a plătit prețul. Nimeni nu ne mai poate cere în plus ceva. Am fost cumpărați cu sângele Domnului Iisus Hristos. Mielul fără pată și fără cusur s-a stabilit prețul dinainte de întemeierea lumii. S-a achitat integral, s-a împlinit toată Scriptura și noi suntem ispășiți și izbăviți. Cum zice poetul, și-au ars pe altar atât viței și atâta miez din turmă, dar într-o zi s-a prezentat și mielul cel din urmă. Cum zicea Ioan Botezătorul, iată mielul Dumnezeu care ridică păcatul lumii, între altele și păcatele noastre. Așa să considerați, nu doar la modul general, fiecare pentru sine, individual, Domnul a murit și a înviat pentru mine. Îi mulțumim. Un al doilea beneficiu. Spune în Romani, capitolul 8, vă citesc versetul 34. Hristos a murit, ba mai mult, El a și înviat. Și stă la dreapta lui Dumnezeu și mijlocește pentru noi. Adică, nu doar că ne-a iertat, dacă mai apar greșeli, scăpări, dacă avem probleme pe parcurs, El este acolo prezent în favoarea noastră. Asta scrie și în Roman, în Evrei, capitolul 7. Citiți, vă rog, de la versetul 25, 25 și 26. De aceea și poate să mântuiască în chip desăvârșit pe cei ce se apropie de Dumnezeu prin El, pentru că trăiește pururea să mijlocească pentru ei. Și tocmai un astfel de mare preot ne trebuia, sfânt, nevinovat, fără pat, despărțit de păcătoși și înălțat mai presus de ceruri. Slavă Lui! Apoi, în al treilea rând, Efeseni, capitolul 1 și 2. Versetul 3. Binecuvântat să fie Dumnezeu Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos, care ne-a binecuvântat cu tot felul de binecuvântări duhovnicești. Avem binecuvântări aici în adunare, cântări, predici, descoperiri, har, ne bucurăm. Dar ascultați, unde avem noi cele mai mari binecuvântări duhovnicești? În locurile cerești în Hristos. Și scrie în 2 cu 6, pagina din dreapta, El a înviat și ne-a pus să ședem, asta e în prezent, în locurile cerești în Hristos Iisus. Numele noastre sunt scrise în ceruri. Noi prin credință deja avem poziții acolo. Sunt rânduite, avem haruri în locurile cerești în Hristos. Așadar, nu doar că s-a înălțat El și identitatea noastră este recunoscută acolo, mărire Domnului pentru aceasta. Toate cele vechi s-au dus, nu mai sunt păcate, nu mai suntem sub o sândă, suntem deja în Hristos, în locurile cerești. Și dacă acolo suntem, atunci ar trebui să fie valabil ce scrie în Coloseni, capitolul 3:1. Deci dacă ați înviat împreună cu Hristos, să umblați după lucrurile de sus, unde Hristos șa de la dreapta lui Dumnezeu. Gândiți-vă la lucrurile de sus, nu la cele de pe pământ, căci voi ați murit. Și viața voastră este ascunsă. Unde e ascuns? Acolo e ascuns. Aici se vede, nu aici ascuns. Cu Hristos în Dumnezeu și când se va arăta Hristos viața voastră, atunci vă veți arăta și voi împreună cu El în slavă. Un alt beneficiu mare al învierii Domnului Iisus Hristos pentru noi va fi învierea din ziua de apoi. Asta s-a angajat El. Hai să citim din Ioan 6. Câteva versete. Predica Domnului Ioan 6 de la 39. Și voi acelui ce m-a trimis sunt cuvintele Domnului Iisus. Eu când vă citesc din Scriptură știți ce fac. Mă trag eu un pas în spate și las pe Domnul să vă predice. Că asta e vorba Lui din predică.
Numai să o auziți cu autoritatea care El a spus-o. Voia celui ce m-a trimis este să nu pierd nimic din tot ce mi-a dat și să-L înviez în ziua de apoi. Voia Tatălui este ca oricine vede pe Fiul și crede în El să aibă viața veșnică și eu îl voi învia în ziua de apoi. Cum ne va învia Domnul ziua de apoi? Da, zice un vers dintr-o poezie, Dumnezeu învie morții dovedit prin Duhul Sfânt. El va porunci să vie trupuri care nu mai sunt. Ne vom reprimi ființa, trupul fără zbârcitură. Elixirul nemuririi e cuvântul din Scriptură. Dumnezeu îmbracă crinii cu petale, cu miros. Tot la fel și noi vom purta vom trup ca lui Iisus Hristos. Și vom sta în veșnicia tinereții fericiți, unde nu-i păcat, nici moarte și nici oameni chinuiți. Atingând în alta treaptă culmele civilizației, unde oamenii trăi vor în unire toți ca frații. În deplină armonie, limbă, glorie și cânt, binecuvântând pe Tatăl Dumnezeul nostru sfânt. Așa va fi la înviere. Și citim noi la mormântări, dar unii dintre dumneavoastră nu prea veniți. 1 Corinteni 15, de la versetul 42. Așa este și învierea morților. Și la mormântări vedem câte un trup stors, bătrânit, semănat în putrezire și înviază în neputrezire. E semănat în ocară, înviază în slavă. Este semănat în neputință și înviază în putere. Este semănat trup firesc și înviază trup duhovnicesc. Apoi cum va fi? Zice Ioan că nu s-a arătat încă, dar știm când vom fi ca El și îl vom vedea așa cum este. O, mari sunt beneficiile învierii pentru noi. Iertați de păcate, ajutați la vreme de nevoie, așezați deja în parte, în slavă, și apoi la vremea potrivită, cu totul în slava lui Dumnezeu. Și asta, spune Pavel în Roman, capitolul 8, prin Duhul lui Dumnezeu, versetul 11, și dacă Duhul celui ce a înviat pe Iisus dintre cei morți locuiește în voi, cel ce a înviat pe Iisus din morți va învia și trupurile voastre muritoare. Și ascultați, și asta e partea cea mai aplicativă ce vă spun de aici, că tot ce am spus până aici a făcut și va face Domnul, dar ce vă spun de acum e partea noastră, tot sub harul Domnului. Din pricina Duhului Său care locuiește în voi. Dragii mei, Domnul a înviat, noi vom fi schimbați dacă rămânem în viață, cei morți vor învia când va suna trâmbița, dar mai este ceva ce e pentru acum și pentru aici și pentru toată viața. Întoarceți o pagină în urmă, Roman 6, versetul 5, în adevăr, dacă ne-am făcut una cu El printr-o moarte asemănătoare cu a Lui, vom fi una cu El printr-o înviere asemănătoare cu a Lui. Când? În total atunci, în parte acum. Citesc versetul 11. Socotiți-vă morți față de păcat și vii pentru Dumnezeu în Iisus Hristos, Domnul nostru. Am înviat noi la o viață nouă? Dacă am înviat, atunci avem nădejde că în slavă ne așteaptă Domnul. Ce a zis tata despre fiul risipitor? A fost mort și a înviat. Noi suntem vii? Suntem vii pentru Domnul? Asta automat înseamnă să fim morți față de păcat. Trăiește Domnul în viața noastră, este o viață nouă? Asta e dovada că în cer avem poziție. Hristos în voi nădejdea slavei. Dar dacă nu este viața nouă în noi, atunci e mare problemă.
Și suntem uneori surprinși, frați și surori, să observăm călăstare de dedesubt. Își spun cuvântul, vorbe ușoare, stări păcătoase, porniri necontrolate, vorbe ușoare, patim nestăpânite. Și atunci ne întrebăm, ne-a înviat Hristos sau nu ne-a înviat? Suntem noi vii pentru Domnul? S-a amintit de Maria Magdalena astăzi. Ce viață nouă avea? Prețuim noi pe Domnul, casa Lui, s-a spus despre construcție, vedeți ce avem noi aici. Și mă gândeam, așa ca să vă motivez, să contribuim cu toții. În Vechiul Testament s-aduceau, așa zisele, arderi de tot. Și ți-aduceai animalul și l-ardea de tot, că așa era și numele. Nu mânca nici măcar preotul, nici cât să iei odată cu furculița. S-ardea de tot. Poate vor zice unii, dar prea mult se bagă, prea mult se consumă. Să se ardă de tot, dacă e pentru Domnul. Merit. Și dacă o privim așa, spuneți-mi, vă rog, câte kilograme sau câți litri, care e unitatea de măsură corespunzătoare, au adus femeile pentru Domnul Iisus? Nu știu, s-au dus, s-au cumpărat, dar cât s-a pus la îmbălsămar, la mormântare, știți? 100 de litri, câte kilograme să fie avut Domnul? Facem un bărbat cât e mai puternic, dar Domnul nu cred că a fost atât de puternic fizic, așa. 100 de kilograme se au pus kilogram la kilogram. Ele după ce am adus, că scrie că au văzut cât s-a pus, că au fost de față. Dragii mei, când trăiești o viață nouă, când trăiești pentru Domnul, nu faci socotel din asta. Nu mai gândești ca un om firesc. Toată viața ta este în Hristos Iisus. Acum vă citesc versetul care l-am citit la început și dacă ăsta s-ar împlini, atunci am putea să spunem nu numai noi, ar putea să spună alții când ne văd, slăvit să fie Domnul. 1 Petru 1 cu 3. După îndurarea Lui cea mare ne-a născut din nou prin învierea Lui Iisus Hristos din morți. Observați relația dintre învierea Domnului și nașterea din nou. Să nu observăm numai relația dintre învierea Domnului și învierea noastră din ziua de apoi. Nu, nu, nu. Prima relație este între învierea Domnului și nașterea din nou. Învierea Lui produce minunea asta. Doamne, realizează-o în cât mai mulți. Avem aici la cateheză vreo 40 de candidați și tare ne frământăm. Și am vrea așa ca Pavel la Galateni, le-am spus la unii mei, dacă o lună de zile ți-ai da viața așa totalmente în mâna Domnului, să te prăbușești, până la botez ar fi șanse să se producă nașterea din nou. Cum am văzut în cazul uneia dintre tinere de aici, n-ar fi nevoie neapărat de multe săptămâni, dar ar fi nevoie de o prăbușire totală. Am văzut-o cum a plâns, cum s-a mărturisit, cum ne-a căutat din nou să mai spună că a mai găsit ceva. S-a văzut părerea de rău, ruperea totală de păcat. Dar sunt unii care negociezi când se pocăiești cu unii, trebuie să negociezi toată viața. Măi, fii pocăit, lasă asta. Dar tu nu înțelegi că Hristos s-a născut din nou să te facă om nou. S-a născut din morți. Așa se spune în Psalmul 2, tu ești fiul meu, astăzi s-am născut. Și legat de învierea Domnului, vrea Domnul să spună în dreptul nostru a tuturora, prin nașterea din nou, tu ești fiul meu, astăzi te-am născut. Că El e cel născut între mai mulți frați. Dacă nu se năștea El din morți, nu ne puteam să ne naștem noi din nou. De aceea s-a dat Duhul Sfânt să producă nașterea din nou, de aceea Domnul mijlocește, de aceea a lăsat biserica, toate condițiile ne sunt puse la îndemână ca să devenim oameni noi. Ca în ziua aceea când Domnul va veni, la un om duhovnicesc să-i se dea un trup duhovnicesc. La niște oameni noi, să se dea un cer nou și un pământ nou, mărit să fie Domnul. Vă
salut în încheiere și vă doresc cu ce scrie tot în ideea aceasta în Evrei, capitolul 13, versetele 20 și 21 și citiți de mai multe ori salutul ăsta de încheiere. Dumnezeul păcii, care prin sânge legământului celui veșnic a sculat din morți pe Domnul nostru Iisus Hristos, marele păstor al oilor, să vă facă desăvârșiți în orice lucru bun, ca să faceți voia Lui și să lucreze în noi ce este plăcut prin Iisus Hristos, a Lui să fie slava în vecii vecilor. Amin.